Salutare toată lumea, mă numesc Andrei și astăzi o să ne jucăm Gato Banban, un joc interesant în care nu pot să joc pe Steam pentru că era cam greu. Nu o să mai zic mai multe. Și hai să începem. Bine, ușă. Ca o păpușă. Bine, fără glume. Și începem în seriozitate. Așa. Vino aici ca dronă. Ce ești de la Rusia? Bine, gata cu primul buton și du-te acolo. Du-te, hai. Du-te. Tu nici nu poți să apeși un buton. Așa mai zic. Și, Dumnezeule, opire, acum, Doamne, reușește asta. Sprint. Hai. Așa. Acum știu ce trebuie să fac, trebuie să găsesc orele. Bla. Hai să începem. Bine, 6 ouă, dar sunt 7. Sau altceva. Nu știu. Așa. Acum mă duc repede la tobogan și... O, da, butonul. Măcar. Nu e destul. Pe... Interesant. Ce da? No. O iau. Am sfârșit. Bine. Asta. Să... Tot nu, dar bine. Mai avem încă unul. Așa. Să meargă. Așa. Nu știam de ce. Sunt niște ouă. Ei, eu.